important este pentru Clubul CSM București faptul că organizează o astfel de competiție la judo? Este pentru prima oară când CSM București organizează o cupă la judo. Este vorba despre prima ediție și ne bucurăm să fim gazda unui eveniment de genul acesta. Sunt cluburi de peste tot din țară, sunt aproape 300 de copii care au venit astăzi aici. Secția de judo este una tânără pentru noi, la CSM este o mândrie că o avem și că s-a dezvoltat atât de repede într-un timp atât de scurt, mai puțin de un an. Îl felicit pe Aurel Bârca pentru ce a făcut aici și pentru sufletul pe care îl pune în dezvoltarea secției și în tot ceea ce face, pentru că încearcă să aducă cât mai mulți copii sportivi cât mai buni de peste tot din țară și e un lucru important că suntem gazde, repet, și că am făcut astăzi o competiție care este un fel de repetiție pentru toți acești copii, pentru campionatul național, dar care cu siguranță le va aduce multe satisfacții tuturor și sper că ai noștri sportivi să dovedească că sunt foarte buni. Aurel, ai fost personajul principal în organizarea primului trofeu Cupa CSM București. Cât de greu a fost să pui la cale tot ce se întâmplă aici? Nu pot să spun că am fost personajul principal. Personajul principal este CSM-ul cu toată echipa din spate care m-au ajutat foarte mult. Țin pe această cale să le mulțumesc pentru că fără ei nu reușeam să realizăm această competiție. În competiție s-au înscris peste 300 de mici judoka. Se poate considera că este un succes? Având în vedere că suntem la prima ediție și în același concomitent cu această cupă se mai organizează și alte competiții în țară, chiar participarea peste 300 de sportivi este peste așteptările mele. Sunt bucuros pentru a participa la prima ediție a Cupa CSM București. Este o participare destul de numeroasă, copii foarte mulți, toți copiii participanți de azi sunt campioni. Deci toți copiii care au participat și vor participa la următoare competiții sunt campioni. De cât timp faceți judo? Aproape de un an. De 2 ani jumate. Și ce vă place cel mai mult la judo? Pentru că învățăm să ne luptăm, e frumos și... Pe mine m-a atras judoul pentru că îmi place mult să mă lupt și îmi place mult să câștig. Nu e greu așa să faci judo, să te iei la trântă, să te lovești, să... Mie îmi place să mă lovesc, mai ales când pierd și îmi place mult să câștig și să pierd. Cât de des vă antrenați? Vă duceți... Eu merg în fiecare zi la judo. Avem un antrenament în fiecare zi. Și nu e obositor? Nu. La Cupa CSM București sunt peste 300 de copii care participă. Tu ai ochiul format, experiență, ani în urmă de judo. Există speranțe pentru un viitor la fel de frumos cum avem trecutul? Noi asta ne dorim, asta urmăresc și eu. Noi ne dorim, credem în continuare că se poate, credem în acești copii și de ce nu să vedem chiar, de ce nu de aici din sală, un copil care să ajungă la Jocurile Olimpice și să câștige o medalie. Asta ne dorim cu toții.